Salut! Sunt Marcel Cristocea și astăzi o să ne jucăm cu Sony A6300. O să vă arăt cum puteți setați diverse butoane și ce funcții de focus să folosiți. O opțiune care mie mi se pare utilă este Release Without Card. Aceasta ne ajută să nu realizăm fotografii atunci când nu avem un card de memorie în aparat. Butonul C1 are setată valoarea de focus seria, dar îi putem modifica această valoare. Pentru a realiza acest lucru, mergem în meniu, la opțiunea de Custom Key, de aici alegem Custom Bottom 1 și putem să-i dăm diverse valori. Personal aș alege valoarea de ISO. În acest moment, atunci când apăsăm C1, putem să setăm ISO-ul. Putem să configurăm mai multe butoane, da? O să alegem butonul de Autofocus și Manual Focus și o să asignăm valoarea de Eye Autofocus. În acest moment, când vom apăsa acest buton, va face focus pe ochi. Acum o să asignăm o nouă valoare butonului AL și o să alegem Focus Magnifier. În acest moment, atunci când apăsăm o dată pe buton, ne apare acest dreptunghi pe care îl putem muta. Dacă mai apăsăm încă o dată, o să ne mărească imaginea 5,9x. Dacă dorim un focus mai precis, apăsăm de 2 ori pe buton și ne mărește imaginea la 11,7x pentru a realiza un focus mai precis. În continuare, o să discutăm despre zonele de focus și avem mai multe opțiuni. Prima este cea de wide. Atunci când este selectată, aparatul încearcă să facă focus în această zonă verde. Deci, încearcă să găsească subiecte care aparțin de această zonă și să facă focus pe ele. O opțiune care ne permite mai multă flexibilitate este a doua opțiune, cea de zone, unde putem alege noi și putem muta această zonă, sus, jos, stânga, dreapta, și aparatul o să facă focus în această zonă. Avem opțiunea de centru, ca la un point and shoot. Deci caută subiecte în centru. Opțiunea mai interesantă este cea de Flexible Spot, care este asemănătoare cu opțiunea pe care avem la un DSLR. Practic avem o zonă mai mică, un punct pe care îl putem muta în diverse poziții. Această opțiune ne oferă și mai multe posibilități: small, medium și large. Acum avem selectat medium, deci zona de focus este un pic mai mare. Iar dacă selectăm large, o să devină o zonă și mai mare în care putem să facem focus. Practic în acea zonă caută subiecte pentru a face focus. Expand Flexible Spot practic ne mărește zona de focus. Deci la fel ca opțiunea precedentă, unde aveam, să zicem, small, aveam acest punct, ne extinde zona în care face focus. Deci dacă noi am făcut focus pe un subiect, dar acesta s-a deplasat, încearcă în acel dreptunghi să găsească focusul. O să vedeți în continuare acestui film un exemplu mai relevant. Personal îmi place foarte mult opțiunea de Lock-on Autofocus, dar pentru a activa această opțiune trebuie să avem focus continuu. Deci setăm focus continuu, mergem din nou la Lock-on Autofocus și acum setăm o zonă pe care aparatul o să facă autofocus. Din păcate, în acest exemplu, după cum puteți observa, autofocusul fuge un pic spre păsări, deci zona de contrast este dată de aceste păsări și autofocusul fuge spre ele. Chiar dacă pun spot mai mic, tot este un pic păcălit. Deci acesta este un caz în care autofocusul nu funcționează atât de bine. Dar după cum puteți observa în acest exemplu, fac focus pe reclamă și dacă dau în jos de aparat, el încearcă să-mi păstreze zona de focus cea selectată. Funcționează mai bine dacă subiectele sunt mai aproape de noi. Deci să luăm acest caz, aceste două fete care vin spre aparat și aparatul păstrează autofocusul foarte bine. Deci este util atunci când fac focus pe o persoană și vreau să reîncadrez, fără să mai modific eu zona de focus. Am făcut focus și apoi pot să reîncadrez și aparatul îmi ține focusul în zona respectivă.
Acum o să discutăm despre Drive Mode, deci o să realizăm o serie de fotografii în rafală, mergem la Continuous Shooting, alegem opțiunea de Low, dar nu este valid atâta timp cât avem Silent Shooting activat. Deci trebuie să mergem în meniu, să dezactivăm opțiunea de Silent Shooting și abia apoi putem să realizăm fotografii în rafală. Deci Silent Shooting Off și acum putem să realizăm fotografii în rafală. Atâta timp cât aparatul scrie pozele pe card, nu putem modifica această opțiune. Deci după ce a terminat, alegem High, deci avem mai multe opțiuni. High este cea mai mare. Cum puteți observa, nici nu-ți dai seama că face poze în rafală, zici că este în timp real, 11 frame-uri pe secundă. O să dureze ceva până scrie pozele pe card. Putem să setăm alte opțiuni, dar aceasta nu este validă atâta timp cât scrie pozele pe card. Alte opțiuni ar fi timer, bracketing, să facă mai multe fotografii, white balance bracketing și single shooting. Mă apropii de această bicicletă pentru a realiza o serie de fotografii. Deci avem setat opțiunea de Expand Flexible Spot și avem acele pătrățele ajutătoare pentru focus. O să vedeți când sunt verzi înseamnă că au găsit pe ce să facă focus în zona respectivă. Dacă or să fie gri, înseamnă că nu au găsit un subiect pentru focus. La bicicletă funcționează ok, se poate vedea în anumite colțuri că nu au găsit pe ce să facă focus, dar o să vedeți mai bine când o să realizez fotografii cu pescărușii cum funcționează. Deci vedeți cum se închid și se deschid. Chiar și central, dacă central nu avem un subiect, încearcă de jur împrejur să găsească un subiect de focus și poți realiza o fotografie în aceste situații.